Da, ai reținut. Deci cel mai important lucru este să nu ridici picioarele decât când suntem acolo în față, în aer, da? Okay. Deci tu o să simți la un moment dat că steleta începe să te ridice. Okay. Dai în continuare din picioare până suntem bine în față, pentru că poate să ne ridice să ne lase iarăși. Am înțeles. Înțelegi? Deci cel mai important lucru este să dai din picioare în continuare, să alegi și să tragi din corp. Deci un pic a plecat în față. Da, un pic a plecat în față și din corp. Amândoi o să trebuiască să tragi. Ok, în regulă. Deci tu mă tragi pe mine, o să fii motorul meu de pornire. Camera poți să ții așa cu două mâini în față, să nu te încurce. Da. Eventual să ții așa, laterală. Chiar dacă la început acum nu filmați, dar important să poți să deja, te... regulă, camera deja merge. Un pas mai la stângă. Da. Nu. Mai la dreapta un pic. Ok. Exact în fața mea. Stai un pic că la mine e o problemă cu Adidas. Da, știu. Și la mine. Dacă știam, luam bocanci. Să nu aluneci. Fac tot posibil, nu-ți profit. Hai că văd că e bine, o să număr până mâna la asta, mâinile în față. Nu? Acolo e bine și apoi vă aranjați în aer. Ok. 1, 2, 3 și haide. Ura! Lasă-te în spate, mâinile să le pe după distanțiere. Hai, ce super senzație. Da, e perfect. Da, e demențial. Incredibil de mișto. Când îi auzeam pe ei că spuneau de chestia asta că e fain, nu credeam, dar e splendid, e absolut. Are și sunet? Da. Înseamnă că o să se audă pentru că... vocile noastre poate că nu o să se audă prea bine din cauza vântului, am înțeles. Incredibil, absolut incredibil.
erați la un moment dat așa, cu seara cu seara mea. Dacă trebuie să fac ceva, să-mi zici. Cel mai lung sport pe care l-ai avut? Foarte interesant. Nu știu de ce cauză, dar nu Foarte tare! Ura! Am aterizat! Super! Un interviu Absolut! la cameră. Absolut incredibil!
Pe bune, în serios, deci până acum este cea mai senzațională experiență pe care am avut-o până acum. Ei, Încep să desfac aici? Dacă poți, dacă nu e, dacă...